UAT Județul Mehedinți a obținut finanțare cu fonduri europene în cadrul programului regional Sud-Vest Oltenia 2021-2027 pentru execuția lucrărilor în cadrul proiectului de infrastructură rutieră, modernizare și reabilitare DJ-562. Județul Mehedinți a cunoscut în ultimii ani o dezvoltare impresionantă în toate domeniile, fie că vorbim despre infrastructura rutieră, de sănătate sau de educație. Comunele din județul nostru, prin proiectele implementate, sunt acum la standarde europene. Astfel, UAT Județul Mehedinți a obținut finanțare cu fonduri europene în cadrul programului regional Sud-Vest Oltenia 2021-2027 pentru execuția lucrărilor în cadrul proiectului de infrastructură rutieră, modernizare și reabilitare DJ-562. Președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, a pus mereu accentul pe cele mai importante domenii, printre care și infrastructura rutieră. Un moment important pentru Consiliul Județean Mehedinți, în sensul că astăzi vom semna al doilea cel mai mare proiect de finanțare din fonduri europene proiect pe care l-a implementat sau urmează să-l implementeze Consiliul Județean Mehedinți, după cel semnat în 2017 în valoare de 48 de milioane de euro pe programul operațional regional, tot pentru drumul județean. Vorbim așadar de un proiect în valoare de puțin peste 40 de milioane de euro pentru drumul județean, în lungime de 51 de kilometri, proiect care este împărțit în 4 tronsoane, și anume, primul tronson în lungime de 12 km și 600 de metri, Gemeni, Dârvară, Bâșia de Câmp, DN56A, al doilea tronson în lungime de 12 km și 400 de metri, DN56A, Nicolae Bolcescu, Viașu, Pătulele, până la intersecția cu drumul județean, un alt tronson care nu se va asfalta decât acolo unde este nevoie, dar va cuprinde celelalte lucrări, Pătulele, Dânceu, Jiana, Scăpău, și al patrulea tronson, în lungime tot de 12 km și ceva, extrem de important, din DN56A în Stârmina, apoi Scăpău, de Vesel, prin fața primăriei, trece drumul județean și iese în DN56B. Acest proiect a privit prima cerere de finanțare pe care noi am depus-o în cadrul programului regional Sud-Vest Oltenia 2021-2027. De asemenea, pe același program am depus un proiect de aproximativ 10 milioane de euro, care privește o lungime de puțin peste 15 km de drumuri județene, proiect împărțit la fel în două tronsoane, și anume tronsonul în lungime de 5 km, de la DN67A până la limita cu Comuna Căzănești, drum care este pe teritoriul administrativ al Comunei Corcova, și de asemenea celălalt tronson în lungime de puțin peste 10 km, DN67, Ciovârnășani, Șișești, Ilovăț, până la intersecția cu drumul județean pe care l-am reabilitat tot pe fonduri europene și l-am recepționat în urmă cu câțiva ani, Crăguiești, Ilovăț, Studina, Jovarna, Rudina. Agenția de Dezvoltare Regională Sud-Vest Oltenia a pus la dispoziția Consiliului Județean Mehedinți fonduri europene pentru drumul județean într-un cuantum maxim de 50 de milioane de euro, sumă pe care noi o vom atrage prin cele două contracte de finanțare despre care v-am vorbit mai devreme. Proiectul vizează îmbunătățirea conectivității și accesibilității la rețeaua europeană de transport, iar principalele lucrări care se vor realiza sunt platforma drumului, parte carosabilă, acostamente, trotuare, accese la proprietăți, stații autobuz, parcări, podețe și șanțuri. Vreau să vă felicit, domnul președinte, pe dumneavoastră și întreaga echipă de aici, în partea dreaptă, pentru proiectele din programul operațional regional Sud-Vest Oltenia. Am văzut că aici, în județul Mehedinți, sunt proiecte de 125 de milioane de euro, bani foarte mulți, și asta înseamnă că județul Mehedinți se dezvoltă. Noi, prin programul regional și prin celelalte programe pe care le gestionăm, vrem să dezvoltăm regiunea Sud-Vest Oltenia. Județul Mehedinți face parte din această regiune și
munca noastră, de fapt, este în aceeași barcă cu munca dumneavoastră, pentru că succesul dumneavoastră, bineînțeles, este și succesul nostru în vederea dezvoltării regiunii. Legat de proiectul de astăzi, cum a spus dumneavoastră, este un proiect de 40 de milioane de euro, de drumuri județene, care face parte din prioritatea 5 a programului regional Sud-Vest Oltenia. De asemenea, din câte știu, o să mai ne întâlnim o dată să semnăm și proiectul al doilea de 10 milioane de euro, pe un total de 50 de milioane de euro drumuri județene. De adevăr, cum menționau și domnul președinte și domnul director, am avut o colaborare foarte bună cu Consiliul Județean Mehedinți, chiar mă uitam că dânsii în perioada anterioară au avut 16 contracte cu noi, peste 100 de milioane, 120 de milioane de euro grant. Sperăm că această tendință să continue și în cadrul noului program. Sunt două proiecte importante, într-adevăr, pentru regiune, care vor fi finanțate. În total s-au depus destul de multe proiecte în cadrul programului nou, 118 până la data curentă, aproape 500 de milioane de euro. Ei sunt în prim proces de selecție aceste proiecte. Tot mecanismul se desfășoară mult mai rapid decât în perioada anterioară, pentru că s-au redus decalajele, cât și circuitul documentelor, având în vedere că suntem autoritatea mele pentru un nou program. În rest, nu pot decât să vă urez succes în noua implementare pe nou program. Mehedințiul a devenit în ultimii ani o carte de vizită a Olteniei prin nenumăratele proiecte ce au vizat reabilitarea și modernizarea infrastructurii rutiere. Vorbim despre sate în care condițiile de trafic nu erau unele favorabile, iar reabilitarea drumurilor era una primordială. Astfel se continuă investițiile în infrastructura rutieră din județul nostru.